Salutare și bine v-am găsit! Astăzi voi pregăti o ciorbă de pui tradițională. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie. Jumătate de kilogram de pui, 5 linguri bulion de casă, 3 cartofi, 2 cepe, un sfert de țelină, o legătură de pătrunjel, un morcov, jumătate de ardei gras, fidea și ultima dată un ou pentru a drege ciorba. Vom pune carnea de pui la fiert. Adăugăm un praf de sare și vom lăsa până când spuma se va forma deasupra. Când spuma s-a ridicat, o vom depărta încet. Vom lăsa la fiert circa 5-10 minute, după care adăugăm legumele. Între timp adăugăm și legumele. Rând pe rând. Pe care vom amesteca. Vom lăsa la fiert până când legumele sunt aproape fierte, după care vom adăuga și bulionul. Legumele sunt fierte, adăugăm și bulionul, vom mesteca încet și vom lăsa să se fiarbă. Vom pune și fideaua. Adăugăm și oul. Ciorba este gata. Vom opri focul și vom adăuga și verdeața. Vom amesteca foarte ușor și vom lăsa la răcire. Aceasta este ciorba mea, miroase foarte bine și cu siguranță este și foarte gustoasă. Vă invit și pe dumneavoastră să încercați această rețetă care este foarte simplă. Vă mulțumesc și vă aștept pe pagina mea cu alte noi rețete.